Salutare tuturor, astăzi mă voi juca Rivals. Mai degrabă, sau cum vreți voi să-i ziceți. Acest joc, nu știu dacă îl cunoașteți, numai eu zic că e foarte fain. Am arme extrem de bune. Prietenul meu are level 43 și are ceva armă de aia galactică. No, bun. Ce e asta? Ia că jucăm asta unde unde. Bun. Mod teleportează. Trebuie să așteptăm, să așteptăm, să așteptăm. Deci tare am dat. Stai mai încet cu lumea. Asta. Na, trebuie să aștept acum până intră unul. Na. Este măcar cineva în... aici? No. Scuzați-mă că tușesc, numai sunt un pic răcit. Haide mă, că vreau să joc. Ăsta îmi place mie. Mamă, voi vedeți contra cine mă lupt? 119. Dar de ce mi-a dat numai un revolver și un cuțit? Dar sunt bun cu cuțitul, ascultați-mă, domnilor și doamnelor. Sau cine se uită. Hăi, și m-a dat afară. Nu da kick. Trebuie să foc. Ce faceți, doamne? Dar nu prea-mi place asta. Nu, ce face așa? Păi, voi vedeți că umblă singur. Nu fac nimic. Calma-te. Și cum vreți acum că să... Nu știu cum o stricat de cap, dar văd că o câștigat. Da, o fată. Măiuța. Dar ce umble iar singur? Nu, stai pe loc, stai pe... Înțeles să mă bag într-o perete. Dar oare și la fata aia e tot la fel? Cine știe? Mamă, tras spre mine, deci mor! Yo! Mi-a dat efectiv one shot cu... Avem un singur viață. I-am dat. Și mi se mișcă efectiv singur. Bă, dar e fain acum, parcă îmi place de fapt. Îi, zăbăluță. Uitați, cred că am văzut acolo. Unde-i? Unde-i? Mi-e frică. Da, mi-e frică de o fată. Scuze, sorry. Mateo. Dar ce are, mă, telefonul? Bang, sus. Huț. Uitați acolo. Trebuie să o stricăm de cap. Trebuie să o stricăm. Mă te-a venit cineva și te ascultă. La mine. Unde-i? Unde ești? Bravo, Mateo! Mateo? Nu sunt Mateo, dar mă cheamă Matei. Bun.
Scuzați-mă că mă tot întrerupe sora mea. Așa, habăr. Ce dacă stai de sus? Haide, na. Stai amus. Ăla era șabăr. Nu ai, eu știu. Ai. Dar ai și numai muniție în această armă, drăgălașă. Chiar doar o muniție. Uți? Te-ai stricat de cap, doamne. Băi, eu am stricat de cap pe o fată care are 119 și eu am de-abia 83. Deci așa ceva. N-am mai văzut. Uite-l pe Matiti. Mate e 5 ani. Dar stai. Bun. Scuzați-mi că n-am vorbit un timp, că am fost cu un prieten. Mate, faci acum un video de ce să faci singur. Ce sunt? Bun. Și cam asta a fost videoul.